dimineața, bine ați venit la conferința dedicată spectacolului Wolfgang, care va avea premiera vineri 8 septembrie. Vă mulțumesc foarte mult că sunteți alături de noi, pentru că am vrea ca informații despre acest spectacol eveniment să ajungă la un public cât mai numeros. Am spus că e un spectacol eveniment pentru că veți putea vedea o trupă a Teatrului Tineretului tânără și foarte, foarte tânără, condusă de un regizor care nu mai are nevoie de nicio prezentare, de Radu Aprin. Radu, după cum probabil știți, este la 4-a colaborare cu Teatrul Tineretului. De prima colaborare sunt și eu legată. A fost debutul meu ca dramaturg în spectacolul Ocean Cafe. Cred că aveam 21-22 de ani pe atunci, cred că tu încă nu aveai 30. Facem un calcul. În perioada aceea era director Corneliu Dan Borcea. După care Radu a revenit la Piatra cu povestiri despre nebunia noastră cea de toate zilele, iar în 2009 a montat aici spectacolul Herr Paul, pentru care a primit nominalizări UNITER și un premiu pentru cea mai bună scenografie a anului. Scenografia era semnată de Iuliana Vâlsan. Radu se întoarce după 8 ani în Piatra Neamț și creează acest spectacol pe textul lui Yannis Mavrițakis. Este un dramaturg foarte în vogă acum, un dramaturg european care a fost prezentat și la Festivalul Avignon. Radu a mai lucrat pe texte de ale lui și la alte teatre din țară. Un text. Numai unul? Blind Spot? Ok. Vreau să menționez că programarea acestui spectacol și invitația adresată lui Radu a fost făcută de directorul Liviu Timuș, iar eu m-am bucurat să acompaniez producția acestui spectacol. Cum ziceam despre Radu, nu cred că e nevoie să vorbesc eu prea mult, totuși aș dori să amintesc cele 3 premii UNITER pentru regie, precum și premiul cultural Europa acordat de Culturforum, iar acum un an Radu Aprim a fost distins de președintele României, Klaus Iohannis, cu ordinul cultural, meritul cultural în grad de cavaler. Spectacolul, probabil știți, a avut avantpremiera pe 30 iunie, deci am terminat stagiunea în forță, o deschidem în forță cu premiera. Și după avantpremieră ne-am bucurat foarte tare să primim deja invitații la 2 festivaluri. E vorba despre Festivalul Internațional pentru Public Tânăr de la Iași, selecția e făcută de doamna Oltița Cântec, și la Festivalul Internațional de la Tulcea, se numește Tragos. Eu sunt convinsă că acest spectacol va avea o viață lungă și foarte bună, și că vom fi prezenți și la alte festivaluri importante din țară. Ca selecționer al Festivalului de Teatru Piatra Neamț din noiembrie, am decis ca festivalul să se deschidă cu acest spectacol în care veți putea vedea o trupă a tineretului într-o formă de zile mari. Și altceva să vă mai zic. Voi prezenta echipa, după care o să rog frumos pe Radu să ne spună câteva cuvinte despre reîntâlnirea lui după 8 ani cu Teatrul Tineretului și despre procesul de creație la spectacolul Volta. Distribuția, o să rog pe actor să ridice mâna, Cătălina Bălălău, Florin Rițcu, Andrei Merchea Zapotoțchi, Mircea Postelnicu, Loredana Grigoriu, Emanuel Becheru, Cristina Mihăilescu, Valentin Florea și Sabina Brândușe. Decorul este semnat de Romulus Boicu, costumele sunt realizate de Erica Marton, care nu este astăzi aici. Radu Aprim a făcut și universul sonor al spectacolului, iar versurile cântecelor sunt semnate de Andrei Merchea Zapotoțchi.
bucurat să-l avem ca asistent de regie pe liceanul Rareș Moldovean, care nu este acum aici, dar o să fie diseară la premieră. Fotografiile sunt realizate de Mihaela Jipa, iar la caiet program au lucrat Raluca Naclad, Mihaela Jipa și Ciprian Ponici. Coordonatorul proiectului din partea Radului Tineretului a fost Gențiana Ionescu. Radu, ai legătură. Toată echipa mi era necunoscută, n-am lucrat cu niciunul dintre ei până acum. Aia nu înseamnă că am renunțat la grupa cealaltă, pentru care am făcut niște spectacole la care eu țin foarte mult, dar am vrut să cunosc și partea asta. Eu, neștiindu-i nici din București actori, alți regizori au fost în comisii când ei au fost selecționați aici și m-am bucurat foarte mult de ea. Chiar m-am bucurat mult de dorința lor de a face, de a merge cu mine în cele mai bizare idei, să zicem așa. Toți au făcut tot posibilul să iasă niște relații foarte bune în acest spectacol. Sunt niște personaje foarte bine conturate, nu sunt multe de altfel, o să vedeți. Și să se creeze suspansul acestei piese, pentru că este o poveste, în primul rând, și spectatorii trebuie să știe acest lucru. Este o poveste foarte, n-aș zice foarte frumoasă, că nu e frumoasă povestea, dar o poveste foarte bine scrisă, din care pe care oamenii trebuie să înțeleagă, în primul rând. Nu e un OZN, este un spectacol de autor, foarte bine scris, e bazat pe întâmplare reală, e un semnal de alarmă pe care noi îl tragem. Eu l-am transformat oarecum în stilul meu, are și songuri, are și în culoare multă, care să contrabalanceze, să spun așa, întunericul poveștii acesteia. Pentru că în anii ăștia de când lucrez, am învățat acest lucru, că trebuie să echilibrez lucrurile, gândindu-mă doar la spectatori, nu la alte segmente de receptare, doar la spectatori. Chiar m-am bucurat de colaborare, mă bucur că teatrul Tineretului are șansa unei înnoiri cu Gianina. Este unul din directorii de teatru cu nume din România, pentru că sunt și director de teatru fără nume în România, oarecum. Gianina e un nume care contează în Europa și sper că asta va ajuta trupa și comunitatea, primul rând, să vină la teatru. Deja au început niște acțiuni de interacțiune cu tinerii din oraș. Nu mi-e prea mea să vorbesc despre asta, însă Gianina are niște proiecte cu cei foarte tineri, cu copii, teatru pentru copii, nu prea există în oraș, și așa mai departe. Premiera... Ne-am avut și turul ghidat, apropo de asta, unde a venit un grup de elevi de la Colegiul Național Gheorghe Asachi, împreună cu doamna directoare Constanța Chelaru. Au asistat la o repetiție, la un fragment dintr-o repetiție și a fost o discuție care i-a încântat foarte tare, adică ne-au transmis mesaje și pe Facebook, au fost foarte încântați de această întâlnire cu Radu și cu echipa. Nu a fost o discuție pe teme estetice, a fost o discuție pe teme sociale mai degrabă. Ceea ce e foarte important. Ceea ce e foarte important pentru tinerii, oricum demisolați acestor vremuri și mai demisolați. Dacă actorii vor să spună ceva, dacă aveți întrebări. Așteptăm întrebări. Adică ei le așteptă. Poate mi-a fost o caru, pentru actorii de vor. Cum ați lucrat cu Radu Acum? Este un regizor de top. Țin să spuneți faptul că și Teatrul Tineretului este oarecum problemă în România, nu doar prezența dumneavoastră care ne onorează aici la Piatra Neamț și a oamenii directori, dar deci și Teatrul Tineretului este. Asta nici nu se mai discute, e un brand. Da. Dar noi vorbeam de proiectul de acum. Evident că nu putem pune sub semnul întrebări un brand de 60 de ani. Noi suntem un pic mai tineri, de aia trebuie să ne prezentăm. Cum ați lucrat cu domnul? Hai că zic eu. Eu auzisem înainte tot felul de povești, probabil și colegii mei la fel, despre Radu. Unele s-au adeverit, altele nu. Radu este foarte solicitant ca
ca regizor. Și pentru mine personal asta a fost foarte important, pentru că acum, după ce am terminat proiectul ăsta, mă simt așa upgradată. Și, în general, a fost o atmosferă foarte bună de lucru, care pe mine m-a motivat și mi-a plăcut foarte mult. Deci, pot să zic că experiența cu Radu chiar a contat enorm. Da, a fost, într-adevăr, chiar a fost o provocare și povestea, cum zicea și Radu, e un atom mai roz și am întâmpinat și momente mai dificile, au fost și momente când nu știam exact în ce direcție să merg eu personal și atunci a intervenit Radu și m-a ajutat foarte mult. Nu cred că e mai provocator decât nebunia noastră ce ai făcut, pe care tot aici l-am făcut, gândindu-mă acum, n-are de ce. Poate chiar mai... Dacă erau mult mai multe nebunii, mult mai multe personaje extravagante, excentrice. Nu, aici sunt niște doi, un băiat și o fată și lumea din jurul lor, aparent normal, într-o lume aparent normală, chiar tradițională lume, dar de la un moment dat se întâmplă ceva și lucrurile o iau razna. De recent, începe să vă insist? Depinde de text. Adică textul contează foarte mult, când alegerea textului. Dacă textul nu mă lasă să mă duc foarte departe cu nebunia, evident că nu o să mă duc. Dacă textul e, wow, mă depășește ca nebunie și ca provocare, evident că încerc să țin pasul cu autorul. Însă, la nivel de alegere, oarecum am echilibrat lucrurile, încerc să echilibrez lucrurile. Poate că altă dată, într-adevăr, trebuie să ajungem, făceam 5 piese provocatoare. Acum alegerea nu mai se bazează doar pe asta, mai echilibrez alegerile. Da, am întrebat asta pentru că se știe foarte bine că Radu acum a fost o apariție, să spunem, așa, fulminantă în regia Teatrului Românesc. Îmi spuneai că Teatrul Mareș, despre toate întâmplările acelea, spuneți să ajungi și la Sfântul Gheorghe, da. Când ați montat și erați un regizor pe care eu n-am știut unde să-l poziționeze exact. Mai târziu, noi n-am nimic, în oarecare măsură. De acum suntem de-a dreptul lui, în momentul în care sunteți un nume de Legea Românească, dar vă întrebăm dacă, când am spus de semnul ăla, semnul ăla, n-a fost o manifestare în parte, nici insidiozitate, dacă vrei, vă întrebam pentru că astăzi sunt în lumea electorală românească, sunt tot mai puține cazurile de copii teribili. Iar dumneavoastră ați fost unul dintre acestea. Asta v-a ajutat cumva să vă doar asta m-a ajutat. Doar asta m-a ajutat. Pentru că, adică, fără să-mi propun, fără să-mi spun, măi, omule, este un loc gol, ăla de regizor nebun, trebuie să-l ocupi. Nu m-am gândit la asta atunci. Dar se pare că așa a fost și doar asta m-a ajutat și, într-adevăr, și eu aș vrea să văd la colegii foarte tineri mai mult curaj în acest moment. Există foarte mult conformism, nu vreau să fiu critic, că nu e treaba mea, dar așa a fost. Deci, da, m-a ajutat. Era și eu, am fost și susținut de grupul de critici, Doru Mare și mai departe, pentru că erau niște oameni care și ei vroiau în același timp, adică cei din generația mea, ce ei vreau o schimbare organică, oarecum, sau alternativă la teatru cu minte de la București, care era atunci, eu veneam din Cluj. Și, într-adevăr, nu pot să zic că singur a făcut lucrul ăsta, ce am fost susținut și presa, partea presei, vremea aia, atunci se scria, era presă culturală, am avut noroc, era, chiar se scriau cronice, ziar, era alte vremuri, erau festivaluri serioase, erau lucruri. Acum e mult mai greu, într-adevăr, să observi când apare cineva, dar pentru că nu prea e semnalat acest eveniment în România culturală. Sunt nume, își fac bine meseria, cred, dar nimeni nu mai... Adică nimeni. E greșit spus. Foarte puțin, într-adevăr. Eu mai am așa, foarte puține producții, de exemplu, un Shakespeare al unui tânăr regizor, să eu curios să-l văd din România în acest moment, pentru că îmi dau seama că n-am să văd o interpretare întoarsă pe dos în beneficiul textului de la un tânăr regizor român în acest moment. Dar nu vreau să fiu
Cârcotar și așa mai departe. N-am auzit să apară așa ceva eu și totuși sunt pe piață, sunt în interiorul ei și aș aștepta și mi-aș dori, credeți, poate ar fi puțină invidie, că, dar aștept să, invidia asta, o aștept să apară. Adică, vezi și tu în Occident, foarte mult teatru, ai văzut, sunt câțiva tineri nebuni în Europa, nu extrem de mult. Nu prea, pentru că asta vreau să zic, e un val conservator care începe să măture Europa și se vede inclusiv în cultură. Aș dori numai un pic, apropo de cumințirea, cumințenia Pământului, eu cred că ăsta e un spectacol care provoacă altfel, el provoacă înțelegere. Și asta e foarte important. El provoacă și prin mijloacele artistice această înțelegere, dar nu cred că e o altă etapă a lui Radu, ci pur și simplu dat fiindcă textul a fost așa, premisele textului au fost de natura asta, el provoacă înțelegere în spectator. Asta e părerea mea. Eu am înțeles, dar credeți-mă, dumneavoastră credeți că adunase conceptul electoral se potrivește cu contextul, să spunem, social, economic, istoric, a României de astăzi, avem suficiente resurse să percepem lucrurile acestea la adevărata lor valoare? Cine? Dacă e pregătit publicul. A, dacă publicul e pregătit să se vadă în oglindă, asta sau? Pe scenă sau nu? Da. Ceva în stilul ăsta, să spunem. Nu știu dacă... E foarte mic segmentul, e foarte mic. Noi am vrea să fie în creștere segmentul de spectatori care doresc să vadă în oglindă societatea și în măsura în care eu, ca artist, nu prea pot să ofer soluții la problemele acestei societăți, nu fac foarte mult. Ana, de exemplu, face foarte mult teatru social-politic, dar oferă și niște soluții. Chiar prin întrebările pe care pun, oferă și niște soluții. Ea scrie piese și să fii dramaturg și să ai talentul ăsta e un mare avantaj, pentru că poți vorbi direct într-o operă de autor despre problemele societății. Eu preiau textele altora, care vorbesc despre societățile lor, dar se potrivesc foarte bine cu societățile noastre, totuși, și spectatorii foarte mulți, chiar dacă nu le place, de la spectacol și zic, da, domnule, ăștia suntem, asta este societatea noastră. La naiba, nu a fost ceva, nu a fost COVID, n-am râs foarte mult, dar ăștia suntem, ce să faci, trebuie să... Au auzit oameni care trebuie să existe și de astea. Dar, din fericire, au umor spectacolele astea, pentru că niciodată eu nu am postezist, niciodată nu am... Eu, ca încă mai am umor ca om și încerc să vărs cât mai mult în spectacolele astea, fără a degrada conținutul moral, să spunem, al pieselor scrise. Nu știu dacă... Nu, îi cunosc spectatorii, chiar îi cunosc într-o oarecare măsură. Foarte puțin au fost cazuri de refuz categoric a ceea ce se întâmplă pe scenă. Omul a intrat în sală, ăla care iese pe la jumătate spectacolului, ăla refuză. Ăla se manifestă, exact. Ăla care scrie comenturi pe rețele de socializare nasoale, și ăla refuză sau ceva în el îi spune că trebuie să dea afară ceea ce a văzut. Dar nu sunt enorm de multe cazuri, sunt multe cazuri, nu este dramatic deocamdată. Deci lumea umple sălile de teatru, lumea știe de multe ori la ce să se aștepte acolo. Lumea nu vrea doar să consumă, artă de consum, artă de, adică spectacole comerciale. Lumea vrea, și Teatrul Tineretului totuși prin asta s-a făcut cunoscut. Niște spectacole în care au zguduit lumea teatrală românească de-a lungul anilor. Nu toate, dar multe producții despre care lumea vorbește în continuare. Dincolo de faptul că aici s-au lansat mare actor, asta este o chestie care fiecare teatru are, s-au lansat mare actor, s-au lansat mare actor aici. Important este prezentul, important este viitorul acestei instituții. Mă amintesc cu drag de... În 2002 am făcut Ocean Cafe aici, sau în 2000, da, era domnul Borcea. Și ăla era un scenariu propriu, dar foarte... Au libertatea să fac o chestie... Nu știam, nu aveam story, erau mai multe povești. Erau 5 dramaturgi români, de care atunci nu prea auzise lumea încă. Și am libertatea de a face acest lucru și curajul de a face lucrul. Piatra Neamț. Și spectacolul chiar a fost prizat. E adevărat că niciodată nu am făcut un spectacol cu public în sală. Ăsta e primul spectacol cu public în sală. Toate erau publicul pe scenă cu gradene. Dar la avantpremiera din martie, din când? Din iunie.
din iunie au surpriza să fie foarte bine primit de spectator, foarte bine primit de spectator spectacolul, de care, sincer, eu, nu mai fiind aici de 8 ani, indiferent cine ai fi tu, ce nu ai te teme, ai o frică. Atunci când te întorci într-un loc despre care poți auzi, vezi că sau, adică lumea a devenit puțin mai conservatoare, vezi că am lucrat și în Iași foarte mult, deci este cam aceeași regiune. Nu mă speriu, nu mă speriu de diferențele de, mă rog, culturale de la o regiune la alta, Timișoara, Iași. Eu nu le prea simt foarte bine. M-am întrebat, tocmai ca să îți iertați, nu se poate permite. Da. M-am întrebat, de fapt, ca să verific niște afirmații pe care le-ați făcut în interviul pe care l-am luat acum 8 ani. Acum 8 ani. De la cu Constantin Sotocaru. Da. Și am vorbit atunci și mai pe larg, chiar foarte pe larg, așa că două pași interviar. Și toate lucrurile acestea, dar și-am vrut să le compar puțin cu ceea ce declarați astăzi. De fapt, am o singură lămurire și dacă asta aveți să mă verificiți, va fi recunoscător. De fapt, ceea ce vi se contestă dumneavoastră, pentru că așa zice, fiind schimbul, vă mai ușum, să spunem, și ar fi tocmai nu mesajul pe care îl transmite, pentru că e neîndoios, este unul de pozitiv, dar în lucrurile astea și evoluate de altfel, și mijloacele prin care o faceți. Despre asta ce puteți spune? Le căutați ostentativ, pentru că așa, sau efectiv, asta e unul dumneavoastră de exprimare artistică, prin care credeți că puteți sublinia o idee sau alta, la modul cel mai pregnant. Bine, e intrat în detalii aici, pentru că nu e un singur mod și de atunci, de 8 ani, eu sper din suflet că am schimbat ceva cât de cât în felul de a face teatru, că dacă e același e grav. Dar, cu siguranță nu caut ostentativ, dar nici nu am timp să caut prea mult de la o producție la alta, că eu lucrez un spectacol după altul și le caut împreună cu actorii și cu trupa și ei mă inspiră. Că băiatul ăsta era cu totul altfel, nu putea să facă ce-i cerea, nu... Schimbam totul în funcție de ce putea să facă, credeți-mă. Bine, după cercări nenumărate de a-l scoate din zona lui de confort sau așa. Este un exemplu întâmplător. Totul se face pe loc, la mine. Ăsta este, cred că, cel mai important mod de a lucra al meu, că toată intuiția, toate săgețele de imaginație înspre actor, înspre echipă. Spontaneitatea creației, pentru că realmente nu fac temele de acasă foarte... foarte mult. E adevărat că sunt niște semne recurente care apar și un stil de a face, poate mai cinematografic, poate mai altfel decât la un teatru așezat. Dar e treaba noastră a celor care analizează să vorbiți despre ele. Eu prefer să nu mă întreabă cu asta. În orice caz, chiar m-am bucurat că trupa este fresh, că trupa este... Dar și cealaltă parte de oameni sunt unii cu care, cu drag, aș lucra oricând, din care n-am luat. Unii au plecat de aici între timp, alții au rămas, dar mă bucur că ei au dorit să facă pentru oamenii de aici din oraș, nefiind niciodată sigur că vor ieși de aici cu un spectacol, cu drag se oferă lumii din oraș. Sper că și lumea din oraș vine cu aceeași căldură și cu dăruire către actorii acestui teatru. Geana, oricum, se înceapă acum un program de a-i face pe actorii mai cunoscuți comunității, pentru că eu asta i-am și întrebat pe elevi în ziua aia când au venit în sală. Cine este el? Știți unde l-ați mai văzut? Cine este ea? Unde l-ați mai văzut? Nu prea știu. Nu prea știe comunitatea și atunci comunitatea să vină, wow, joacă Florin Hrițcu. Mă duc să-l văd. Știi, la modul ăsta trebuie să ajungă. Adică fetele actorilor, cu ajutorul primăriei, cu ajutorul banilor, să fie văzute, să fie vizibile pe, nu zic pe hotelul, cealău, dar... Sunt și acolo, dacă e posibil. Păi și acolo, dacă e posibil. Mai este evocat un spirit care a existat aici. Eu mă aduc aminte în anii din liceu și eu am făcut aici figurația în teatrul ăsta pe vremea când era director Coman, încă în ultimele 6 luni de viață. Așa, și vreau să vă spun că pe vremea aceea actorii erau idolatrizați de către liceeni, de luna liceenilor, erau în fața teatrului liceen, ce frumoase, cum ce care nu stăteau decât ca să-l vadă pe, nu știu cine, să nu știu care erau. Care nu erau staruri atunci. Nu erau staruri. Nu erau staruri ale noastre. Aia zic. Erau staruri ale noastre și așa au devenit, s-au legat de sufletul nostru, au rămas în inima noastră. Erau și au gândit la celebritatea. Erau și alte vremuri, pentru că acum există concurența
televiziunii, filmelor și așa, molului. Pe de altă parte, asta e menirea unui teatru care se cheamă Teatru Tineretului, să-și promoveze actorii. Teatrul s-a deschis cu un spectacol al lui Esrig, pentru că noi toți spunem, unde sunt numele mari, să vină numele mari și în festival, numele sonore. Stați un pic, David Esrig avea 24 de ani sau 23 de ani când a montat în acest teatru. Este un regizor celebru, un profesor și mai celebru în Europa. La acel moment, în 58, a existat această deschidere de a invita un regizor la lansarea unui teatru, un regizor de 23 de ani. Ce s-a întâmplat cu noi în timpul ăsta? De ne mirăm că un regizor care are vârsta pe care o are, are nu știu ce mijloace de expresie. Mi se pare o involuție, cumva. Nu, nu, mă uit la dumneavoastră că dumneavoastră ați pus problema în discuție. Da, pentru că trebuie pusă și trebuia pusă cândva, și dumneavoastră și veți primi. Dar evident că... Pe dumneavoastră, doamna Hecore, vă întreb o dată dacă aveți curajul să conduceți acest teatru, în acest mediu de provincie, în care o parte din publicul tradițional este unul destul de conservator. Sunt și nu sunt de acord cu dumneavoastră, pentru că la avanpremieră eu eram foarte curioasă să văd ce se va, care va fi reacția publicului. Și a fost un public destul de heterogen, adică oameni foarte tineri și oameni trecuți de 60-70 de ani, deci seniorii orașului. Și reacția a fost incredibilă. Eu cred că dacă oferi... Din partea mea, și dar asta nu înseamnă că... Eu cred că dacă oferi spectacole de calitate, teme interesante, oamenii vor reacționa. Și vor reacționa fiind alături de trupă, fiind alături de creatorii invitați de teatru. Cred că e o autocenzură incredibilă în momentul ăsta. Oare ce o să se zică? Oare ce o să se întâmple? Haideți să vedem reacția publicului. Avanpremiera pentru mine a fost foarte, foarte emoționantă, în primul rând. Pentru că publicul părea că și, nu știu cât îi cunoaște, dar a reacționat foarte bine la trupă. Vom vedea, e nevoie să construiești pe lângă, iartă-mă, Radu. Da. Într-adevăr, e nevoie ca actorii să fie cunoscuți. Dar nu vor fi cunoscuți doar din spectacolele pe care publicul le vede, prin discuții, prin întâlniri, printr-o relație foarte, foarte directă. Dar e de muncă, evident. Dar vă spun, o să vedem, chiar mi-a spus foarte, foarte curioși. Eu am servit și eu la premieră, la asta de păi, vă așteptăm, sigur că da. Pentru că îmi face o reală plăcere să văd un nou spectacol de Radu Alpin. Numai dacă spun lucrul ăsta și deja capăt un ascendent în armă colegiului. Pentru că încă vreau să spun regizor care face și testat cu lumea și nu vreau să mai testat ca și cum arături, o și la regizor. Vă mulțumesc și îmi pare foarte am zis o trupă tânără și foarte tânără. Când spuneam tânără, la Loredana mă refeream. Sper să mă leg din nou. Cu sufletul am fost legat pe prețul, dar sper să mă leg și din nou pe teatru din care sunt și așa și să încercăm într-adevăr și din punctul meu de vedere să fac pe lucea mai tot aceste trupe minunate. Asta voiam să spun, că presa îmi doresc să fie un partener în crearea unei imagini a trupei Teatrului Tineretului. Trupă care se va împrospăta tot timpul. Adică despre asta e vorba. Oameni care vin, lucrează, se lansează, fac proiecte împreună. Sau rămân, sau pleacă, nu contează. Cezar Antal l-a plecat, scuza-mă, după foarte mulți ani. După foarte mulți ani a plecat Cezar. Și eu-s vinovat pentru chestia asta. Eu l-am dus la Odeon, la Family Affair. Și Dorin Lazar l-a angajat, dar nu că a fugit de aici. El e foarte legat de aici, în continuare. Și între timp a plecat Dorin Lazar. A plecat Dorin, da. Că totul e bun. Ce bine ar fi, ce bine ar fi, dar nu se întâmplă. Întrebarea e pentru tine? Nu, nu, pentru noi, în general.
Eu sunt director, încă o dată, e important de precizat, eu sunt director interimar. În câteva zile îmi expiră mandatul, va urma concursul, iar după concurs, noul director se va întâlni din nou cu dumneavoastră, bănuiesc, oricine ar fi acela. Există însă niște programe pe care, împreună cu echipa de marketing, le-am lansat și ele se vor derula în perioada asta și inclusiv înainte de festivalul de teatru. Deci nu le-am făcut eu, le-am făcut împreună cu această echipă și ea va duce mai departe proiectele, oricare ar fi rezultatul concursului. Și numai pic, dacă lumea ia de bun tot, asta era întrebarea, dacă există acest pericol. La București mult mai ușor decât în alt oraș. Să ia de bun tot, să ia numele, nu? Și da, la București pericol există, în realitate, când stă tot telefonul pe, tot spectacolul pe telefon și după aia sare în picioare la plajă. Asta e îngrozitor. Asta este, asta se întâmplă la București. Am văzut și la Sibiu, am văzut și în alte părți. Da, e adevărat. E adevărat că se poate întâmpla. Pe de altă parte, asta se întâmplă atunci când nu există un dialog. Adică, trupa vine, joacă, publicul aplaudă în picioare și așa mai departe. Dar dacă există discuții după, cred că în cazul discuțiilor sau al altor activități realizate în jurul spectacolelor, activități de dezvoltare de public, poți să ai un feedback mult mai realist asupra a ceea ce faci. Și evident, teatrul trebuie să primească sugestiile și criticile spectatorilor. Și să și răspundă, nu în sensul de a împlini un orizont de așteptare, dar de a avea acest dialog și de a vedea în ce context lucrezi. Asta mi se pare foarte important. Unde lucrez în momentul ăsta? Și ultima întrebare din partea propunerii. Maestre, nu cunosc nici spectacolul, nici autorul, nici piesa. Acum am văzut acest lucru. Se citește vor, cam, tot vor. Și, pentru că e vorba despre o... Un joc de cuvinte? Deci este numele Wolfgang, așa-l cheam pe băiat, dar este un joc de cuvinte, adică poate să fie scot gura lucrului sau cum se cheamă, ceva în genul ăsta. În gura lucrului. Deci, da, exact, pentru că e un... Tocmai despre asta e vorba, cineva care se chestrează timp de mai mulți ani, o fată în pivnița lui, și așa mai departe. Da. În cazul nostru într-o mașină. Da, oricum, că de-aia am și despărțit voi cu două. Înseamnă că și-au făcut bine treaba. Da. Înseamnă că eu am. Și asta, evident. Și asta. Noi mai așteptăm întrebări, adică de-aia v-am invitat. Da, da. Pentru că conferința asta de presă e dedicată artiștilor. Dacă nu mai sunt, noi vă mulțumim foarte mult că ați venit. Ne bazăm pe dumneavoastră ca informația să ajungă la public. Spectacolul se joacă acum pe 8 septembrie în premieră, dar a doua reprezentație va fi pe 24 noiembrie. Spun asta pentru că deja am vândut... Septembrie. Am zis octombrie sau ce am zis? Mai vedea să fac niște repetiții. Mă gândeam la altceva, la festivalul, nu mă uitam la Catrinel, ci mă gândeam la festivalul din noiembrie. Deci am vândut masiv, nu? Mai avem foarte puține locuri sau nu mai avem? Nu mai știu care e situația de ultimă oră. Drept pentru care așteptăm spectatorii pe 24 septembrie la următoarea reprezentare. Dacă nu mai prind bilete la spectacolul de vineri. Oricum, un lucru important, vom crea liste de așteptare pentru toate spectacolele de acum înainte, ca să nu ne mai trezim cu sala goală. Deci chiar dacă s-au vândut bilete și la agenție se spune că s-au vândut, există persoane care cumpără sau rezervă și nu apar. Și atunci vom primi...